toată lumea și bine v-am regăsit la primul episod de pe acest canal. Primul episod de Minecraft. O să ne alegem un skin. Pe ăsta. Scriem Bossu. Facem o avă. Dăm nume. Lumea lui Andrei. Survival. Easy. Easy pentru că așa infinit play. Și dacă vă place, nu uitați să apăsați un like, un share și un subscribe. M-ar ajuta foarte mult. Și haideți să mă ajutați să ajungem și noi la 200 de abonați. Și dacă vă place, să lăsați un mare like. Vom lua niște lemn. Sunt cam răgușit. Un cop și o sabie momentan și o lopată. Al doilea pas este să iei. Al treilea pas e să iei cobblestone. Și asta o să fie o serie, nu știu, cred că 20 de episoade sau mai multe. O să fac și provă cărni bune, dar nu acum. Și o să filmez mai multe jocuri pe canal. Dar nu știu să văd ce jocuri, pentru că nu m-am interesat. Până acum. Cred că ne ajung. Ok, hai să mergem sus. Okay. Acum facem un târnăcop. Repede facem și un furnace, o sabie și un topor. Așa. Și un hău. Dacă nu știați, la ce ne folosește hăul, este la plantat. Dacă auziți ceva cantat, este sora mea. Sper să nu vă deranjeze. Vom lua niște lemn. Iar acesta, îmi place lemnul foarte tare acesta, pentru că are culoarea portocalie. Hai să mai luăm. Dacă vedeți o căpătură pe ecran, este de la mine. La telefon. Ok. Cred că ne va. Vom începe o casă. Cred că pe aici. Pe undeva.
spargem asta. Haide. Nu contează. Ok. Ce tot fac? Băi, mică. Dar nu contează. Să ne facem o mini fermă. Aici. O mergem să mai culegem și seeduri. Și vreau să vă abonați la canalul George Alexandru. Acolo este episoade, diverse episoade cu Minecraft și multe jocuri. Așa, și a făcut cu mine să prietenul al meu și să vă abonați acolo. Bine, asta. Nu vreau niciun seed. Mai luăm câteva. Dă drumul la muzică. Ce bună! Și dacă v-a plăcut, eu am fost Andrei și noi ne revedem în clipul următor. Pa, pa!